Bună dimineața, s-a trezit Bogdan. Ce faci, Bogdan, ia că te filmez, că eu nu sunt în pat și nu mai pot să mă trezesc, că m-ați obosit cu mâncărul. Eu nu mai fac nicio mâncare, gata. S-a închis bucătăria. Doamne, prieteni, gata, puneți-i s-a să plece acasă la Strehaia. Spuneți-i să plece. De ce? Să plece la Strehaia, Olga. Că ne-a mâncat cât ne-a dat numai mâncare. Eu nu mai fac bucătăria, e închisă. De ce v-ați trezit să veniți la bucătărie? Că e aici patul meu. De ce veniți dimineață la ora asta? Ne-am trezit dimineață, e ceasul 10, Olga. Ce credeți că vă mai dau mâncare la ora asta? E ceasul 10, Olga. Stai că ne facem mâncare singuri. Tu trebuie să pleci, că încuși treburile aici. Hai, pleacă. La Strehaia, la patrona. Hai, unde să plec? La Strehaia. Hai. Hai, te duc. Hai, că ai trenul acum, sau... Ce ai făcut, Bogdane? Gata, te-ai dat în... Adică aici tu nu mai pleci, adică tu ești copilul lui patrona și eu ce să dai? Păi ție nu stă bine aici, că tu ești învățat acolo, la Strehaia, să stai acolo. Patrona așa e singură. Eu plec în Germania. Ce te faci în Germania? Mă duc în Germania acolo, ce să fac cu băie aici, lașat? Nu mai e loc pentru tine în Germania, nu știi? Cum nu mai e loc? Ai distrus Germania. Ai distrus-o cât ai fost. Cum ai distrus-o, ai luat toți bătrânii la rând. Primul pe papul ai luat pe diamant. S-a însurat-o acum diamant. Lasă-l în pace. Vrei să distrugi oamenii tu. Olga, a distrus toată Germania, Olga, mă, Bogdane. Păi și ce mai caut acolo? Nu mai zici și tu ce mai caut, are și datorie în Germania. Și datorii, da. Are datorii 1300 pe telefon. Păi nu numai unul. Are 3 sau cât ăla de acolo. A, două. Două. Trebuie să plătească rată. Nu mă duc la patron acasă, gata. Nu. Mă duc să stau cu mama mea acasă. Ce să stau cu voi aici? Ce să mâncați toată ziua? Vreți mâncare toată ziua? Olga, hai că te ducem la tren. Hai că te ducem la tren. Stai să caut acum. Să nu mai mâncare, că tu ne-ai dat mâncare. Nu. Lasă că-l sun pe Cristi să vină să mă ducă la patron acasă. Nu te duce Cristi, că Cristi e angajat și el mă duc cu Cristi la patron acasă. Lăstați voi aici. Cristi e angajat. Unde e angajat? E angajat. Cum să fie angajat? Nu spunea mie Cristi că e angajat. Nu e angajat. Ba da. Cristi, că nu spunea. Ba da, Cristi. Bă, cum să fie Cristi angajat? E angajat ca Dana. Hai, duceți-vă la somn, nu dormiți, să nu mai mâncați. Cine crezi că stă la în București fără să fie angajat? Cum, adică și tu ești angajat? Cum? Unde ești angajat? La patrona? Unde e patrona și unde suntem noi? Păi nu mai vă duceți acasă la patrona, v-ați ajuns aici la București? Nu, măi, că patrona ne pune la muncă, n-ai auzit că l-a terminat aia acolo lucrarea. Da. Auzi, Luci, să te duci acasă cu Leo la patrona. Să-l duci acasă. Ce faci? Nu-l duci acasă. Te duci tu. De ce să mă duc eu? Tu te duci acolo. Păi și voi de unde aveți pe mine aici să vă facă mâncare? Vedem, mai găsim. Cine vă face mâncare? Parcă ai zis că știi să faci mâncare. De ce nu faci tu mâncare lui Leo? Acasă, la stăia, să stai cu el să-i faci mâncare. Păi dacă ce ești tu, ce mai fac și eu? Tu faci mâncărurile perfecte. Eu să fac toată ziua mâncare. Da. Eu nu mai merg și eu la salon, nu mai pun și eu unghii. Nu mai mă duc să-mi fac și eu părul, nu nimic. Să mă duc și eu la o croitoreasă să fac altă rochie, că nu mai am rochie. Am 3-4 rochii la mine, nu mai am. M-a sărăcit Dumnezeu, nu mai am rochie, nu mai am nimic. Păi să te duc aici la Dragon, aici sau unde, la București aici. Să-ți iei de acolo 30-40 de bucăți. Să ai. Că alea de tele le-ai avut o mobilă întreagă. Unde? Le-a dat foc, Tom, să răci la Dumnezeu. Să se răcească pe Tom. Du-te, Bogdane, la patrona. De ce stai aici la București? Tu n-auzi? Eu să mă duc să aflu, cred
că tu te tu duci. Tu și cu Leo să te duci. Mai filmează și tu să mai ai o filmare înainte de a pleca acasă. Haide, pleacă de aici, că tu ne-ai dat mâncare, ne-ai omorât de două zile. Voi m-ați omorât, facem că mă noi puneți. Facem noi bun mâncare. Mă pune să fac eu mâncare, eu nu mai fac nimic. Nu mai punem pe acasă, gata, că ne-a terminat cu mâncare. Eu nu mai vă fac mâncare, gata, că ați zis patroana că eu vă dau mâncare să vă omor. Bogdanie, eu nu mai fac nicio mâncare, gata. Hai să facem mâncare, că l-am trimis pe Totorini să ne cumpere cafea să două ore, tot ca ea. Uite, ca ea e. Ca ea e, unde stăm pat până la 12. Exact, eu nu fac nicio mâncare, gata. Vino face și am peștele de aici, că facem pește astăzi. Faceți, băi, mâncare, că eu nu mai fac. Face, băi, l-am înghețat, de acolo. Ce zice Luci, că vreau să vă trăvesc, auzi? Da? Gata, lasă doi pești. Face mai mult pești? Ca Olga. Nu știu. Faceți pentru voi. Pentru noi, da. Ia bogăi. Poate mai mănânci o da? Da. Hă? Da. Să o arunc. De ce să arunci? Că eu nu mai fac altă mâncare, eu mănânc fasolea. Că e fasolea unde am făcut eu pentru mine, nu pentru tine. Ce? Fasolea am făcut-o pentru mine. Ieși-ne să vedem unde aruncăm acest. Lasă pe și-l acolo, pune zghețea pe mine. Îi punem ceva. Punem, a, trebuie să-l punem, punem în cratița aia, că punem apa. Hai, pune aici și... Nu mă înțeleg cu el, dar la frigider, cum se scoară direct la frigider, direct la mâncă. Ce mă fac, Doamne, pe ei? Îl dau cu ăla să bea, Olga. Uite, bei? Eu beau cafea când mă trezesc, nu cu ăla. Bă, ce carne nu mă mai e? Bă, nici carne nu mai e orice. Bă, nu mai e, gata. Ha? Nu mai avem carne, nu mai avem nimic. La gunoi tot. Am aruncat aseară toată carnea. Bă, ce mă brăsta, mă, patroana, că bă, fac eu mâncare cu carne. Eu am zis să fac mâncare de zalzabat. Și voi vreți carne. Trebuie să te duci la patroana să mai iei câte ceva de acolo. Gata. Duce și mai aia, ce mă? Ce să vă mai iau? Vreau să și de acolo ce. Bogdane, da. Cum o facem asta? Cu puțină pâine pe el și îl băgăm în ele sau cu mălaie? Ia pâine, că nu avem mălaie. Avem un gai și pâine. Da. Dacă nu sunem pe Totolino, poate nu aplica de acolo. Să... E făină de albă. Din aia albă? Da. Așa, vă mai face și voi mâncare. Ce să vă fac eu? Că eu am aruncat toată carnea, că m-a brăstăm în patrona și Luci. A zis că de ce vă dau carne să mâncați? Și voi vreți carne. Lasă, că mâncăm pești. Mâncați pești. Că eu nu mai... Mă, nu mai aveți carne în frigider, da, nimic. Puțin, uite, uite cu mizerie asta, Bogdane, ce aici. Uite, Olga, ce mizerie ține, uite. Eu nu sunt menajera voastră. Uite ce mizerie. Căutați menajere și aduceți aici. Cum a luat Tomi menajere, n-a luat. Uite. Luați și voi o menajere, nu e? Pe aici, cumva.
cineva să ne facă curat aici. Să ia și astea. Spală cărătițele astea. Cine ne face le spală astea? Le spală cărătă? Olga. Ha? Olga trebuie să le spală. Olga. Eu nu mai sunt menage la voastră, nu mai. Hai, scoară-te, Olga. Eu nu mă mai scol din patul ăsta. Că vine diamant, trimite autocarul după tine. Nu mai face, bă, eu nu fac niciun rău. Bă, diamant, trimite autocarul după aia, auzi. Trimite? Autocarul. Păi ce, a lui personal, cred. Da. Auzi, bă, și a văzut cum vrea că trimite autocarul și așa. A, că vrea, uite, Tolin. Tolini. Ce ai făcut? Te-ai luat cafeaua rece. Ia, ne punem cardul. Da. În pantaloni acolo. Hai, Olga, ți-a venit Bogdane, cafeaua, Olga. Dă și mie telefonul, Bogdane. Ți-a venit cafeaua, Olga, hai. Da. Dă-mi și ochelări de acolo și suport. Da, mulțumesc, Bogdane. Așteptăm să filmez de Olga. Ai făcut 6 minute, Olga, cât ai făcut? Ha? 2 minute. Cât? 2 minute. Păi prea mă închide acum. Cât? 2 minute. Nu faci cafea, Bogdan, ce faci? O fac pentru mine. Și pentru mine? Nu mă interesează. Ai văzut ce a făcut Cătă? A adus cafea, cafea făcută numai lui Anca și mie nu mi-a adus de la dozator, ai văzut? Ce? A luat numai lui Anca, i-a adus în cameră. Dozator, la dozator și mie nu mi-a luat. Păi, de eu l-am din astea de care bea ea. La ibric. Că dacă de asta vrea. Îți fac un metat. Băi, ia mâna, nu fac un metat. Tu stai să mă filmezi. Știți ce fac? Eu n-am dormit toată noaptea. Când s-a luat curentul și am stat trează să vă păzesc. Auzi, vede, oprește al tău ca să facem noi aici mâncare. Oprește telefonul tău. Să vin de Anca să vă fac mâncare. Mai gata că fac mâncare eu, nu mai face Anca. Ce, crezi că eu nu știu să fac mâncare? Păi și așa nu mai ai carne, că am aruncat toată carnea de frigider, că ne omoară lungi. A zis Luci că iar vine la străia și aruncă cu fărașul după mine. Care Luci? Sora ta, Alanta. Are dreptate, Luci. Și patroana. De ce zici tu că are dreptate? Au dreptate. Gata, Olga, opresc. Ce să opresc? 2 minute? Haide, 2 minute, bă, dar ce vrei acum? Să meni exclusivitatea? Hai. Hai, gata, oprește. Că vine Anca să bea cafeaua, hai, să nu mai vadă lume. De ce să nu vadă? Bă, te filmez eu pe tine, unde stai cu burta în sus. Hai, hai, hai să vedeți, prieteni, unde e Olga. Uitați unde dorme, pe canapea. Dacă n-am dormitor, că ați luat voi dormitoarele. Hai, stai în gură. Am luat noi dormitoarele, că merităm. Stai, mă, lasă la ce unde. Uite aici. Zi-i lui Olga să-mi filmarea. Oprește filmarea. Nu te cheamă pe nevastă, dar să facă curat. Haide. Da, oprește. Olga. Mai un minut. Mai un minut. Păi să filmez eu, mai stau cu tine să filmez tu telenovela la Bogdan, că să iei 4 euro. Haide, închide. Uite, cratițele aici, ne păcute, ne nimic. Bă, Cărțotorine, vino ia și mie o cratiță de jos. O tigaie. O tigaie, unde e? E aici, ai jos. Bă, nu?
aia. Asta rozul. Nu am. Merge. Da, ia dăm, trebuie o tigaie mai mare. De ce mai mare? De mai mare. Mare. După. Ia care să dai. Voi vei, Torbărine? Stai și un pic. Hai, Olga, oprește. Hai, că ia care să dai de acolo. Ia e de acolo, că trebuie spălat, că fac acolo. Vrei să facem o ciorbă de pește de aia? Bă, lasă-mă, bă, facem șmecheră. Nu, facem o ciorbă de miel. De miel? Ciorbă de miel, eu am învățat să fac ciorbă. Ce fără mă? Ce fără mă? Ce de spală nevasele, dar Olga filmează de acolo, din pat. Uite, lene, așa. Fură filmarea, oameni. Păi cum îmi iei exclusivitatea mie? Păi nu mai e mâncare, nu mai e mâncare. Ce căutați la bucătărie? Lasă-mă mâncarea ta, închide. Ce căutați dimineața la bucătărie? Închide filmarea. Păi să vadă Luci. Păi cum adică dacă filmezi eu, filmezi să se vine? Să vadă Luci cum cereți mâncare de la mine. Haide, du-te acasă! De ce cereți mâncare? Ne-ai dat mâncare, ne-ai omorât de două zile! Nu mai mâncați! Ne-ai omorât de două zile, ai făcut mâncare mâncați. Grea! Vei, certă! Nu mă ține să filmezi! Eu nu mai fac mâncare, gata! Hai, gata, oprește filmul!